O fi misiune imposibilă, ori să trec cu drapelul ăsta de culoarea curcubioului pe la Mitropolia Basarabia sau pe la Mitropolia Moldovei, cum se numește ea. Oricum s-ar numi, ar trebui să ne accepte. Suntem toți egali. Magazin bisericesc. Mitropolia Moldovei. S-o cam agitat, dar nu tare. S-am scăpat nevătămat. Înseamnă că se poate. Dacă cumva ei pierd vigilența.